Vă salut pe toți! Azi vreau să vorbesc despre importanța adulților, importanța părinților de a-și asculta copiii. Cât de important este pentru ca adulții, pentru ca societatea să-și asculte copiii. Pentru că pentru mine copiii nu sunt doar a unui părinte sau unei mame și a unui tată. Copiii sunt ai noștri, ai tuturor. În special într-o comunitate ca de exemplu aceasta în care trăiesc, Măcin, în județul Tulcea. E foarte important ca într-o comunitate copiii să fie încurajați să se exprime liber. Nu să li se spună ce să facă, nu să li se spună cum să trăiască, nu să li se spună fă aia, nu faci aia, ci să fie întrebați ce îți place ție, cum îți place ție să-ți trăiești viața. Pentru că, vedeți, când ascultăm copiii, atunci le dăm o oportunitate să se exprime. Le dăm o oportunitate să vorbească. Ei atunci când vorbesc din interiorul lor, din valoarea lor, din unicitatea lor. Ei atunci când vorbesc din unicitatea lor și lumina lor și puritatea lor și inocența lor și libertatea lor de a fi, ei atunci se construiesc. Ei singuri se construiesc pe ei înșiși, pentru că ei atunci sunt întrebați ce îți place ție, cum ești tu, cum te vezi tu, și ei atunci se construiesc pe ei înșiși. Ei au venit aici pe planeta asta nu să fie construiți de alții. Ei au venit aici în primul rând să se construiască ei pe ei înșiși, pentru că unicitatea lor vine din ei, nu din părinții lor, nu din societatea lor. Părinții și societatea sunt trecutul. Ei vorbesc despre trecut, despre cum trebuia să fie sau despre cum au învățat ei să fie viața acum 20 de ani sau 50 de ani sau 70 de ani, în cazul bunicilor. Copiii sunt aici să fie întrebați și să fie ascultați. În timp ce îți întrebi copilul, indiferent că ești profesor sau părinte sau bunic sau pur și simplu un adult care vorbește cu un copil, îl asculți. Îl asculți activ. Îl asculți ca și cum ești interesat, pentru că ești interesat. Copilul are foarte multă înțelepciune de adus. Eu mă am foarte bine cu nepotul meu Răzvan, pentru că de fiecare dată când vorbesc cu el, vorbește înțelepciune și vorbește liber, se distrează. Și mă distrez și eu cu el. De ce? Pentru că îmi place să fiu liber și să mă exprim liber. La fel și lui. Și el se simte foarte bine în preajma mea. De ce? Pentru că eu nu îl suprim, nu caut să-i spun cum să vorbească, ci îl accept așa cum e, îl iubesc așa cum e și îi permit să se exprime liber, așa cum își dorește el. Și de aia se simte foarte bine în preajma mea. De ce? Pentru că e liber să vorbească așa cum vrea el. Așa și noi toți, adulții, suntem aici să comunicăm unul cu celălalt și să ne ascultăm unul pe celălalt. Și când ne ascultăm unul pe celălalt, celălalt care vorbește, exprimându-și viața din el, aia este sănătate pură. Când cineva vorbește ceea ce simte cu adevărat, poate chiar emoții negative, poate ce a pățit acum 10 ani sau 20 de ani sau ieri, el când exprimă toate emoțiile alea și toată energia, el se vindecă. El nu mai are nevoie de tratamente, el nu mai are nevoie de medicamente, pentru că cel mai bun medicament care există pe lumea asta este ca cineva să fie ascultat. Când cineva vorbește liber și știe că cineva îl ascultă, se simte iubit, se simte acceptat, se simte apreciat. Și ăla este tratamentul de care avem cu toții nevoie. Asta căutăm cu toții în lume. De ce? Pentru că nu am găsit în copilărie. Căutăm toată viața, ani de zile, decenii, căutăm să fim ascultați, căutăm să fim acceptați, căutăm să fim iubiți pentru ceea ce suntem noi. Să fim ascultați. Și până nu găsim acea persoană, nu ne oprim din căutare. Și când o găsim, ajungem să depindem de ea. Și când persoana aia nu ne mai ascultă și nu mai vrea să stea în preajma noastră, suferim noi. De ce? Pentru că noi ce căutăm cu adevărat este ca noi să ne ascultăm pe noi înșine. Ca noi să ne iubim pe noi înșine. Ca noi să facem ce simțim noi că e bine pentru noi, să nu mai căutăm acceptarea altora. Dar pentru că în copilărie nu am fost ascultați de părinți și nu ni s-a dat șansa să simțim iubirea aia, să simțim acceptarea aia, bineînțeles căutăm toată viața să găsim părinții pe care nu i-am avut în copilărie. Sau, mai profund de atât, căutăm acceptarea, iubirea pe care nu am avut-o în copilărie.
Și când găsim acel partener, de exemplu, care ne ascultă sau ne face să ne simțim apreciați, cumva copilul ăla din noi care a rămas neascultat se simte bine, se simte liber să se exprime. Ei, și atunci să spunem că ne îndrăgostim de persoana aia. Dar mai profund de a spune ne îndrăgostim, ne simțim acceptați. Ne simțim iubiți, ne simțim liberi să vorbim așa cum simțim noi. Și noi asta vrem, să ne simțim liberi, să vorbim așa cum simțim noi, fără să fim judecați, fără să fim categorizați ca greșiți. Sau nu vorbi aia că nu ai voie, că ce o să creadă lumea, că uite-te la persoana aia cum e ea, uite cum vorbește ea, vorbește și tu așa. Comparația asta și prostiile astea care n-are nicio legătură cu realitatea. Realitatea este că fiecare suntem diferiți, fiecare suntem unici în felul nostru și vorbim așa cum simțim, pentru că avem o anumită lumină noi pe care trebuie să o exprimăm, avem nevoie să o exprimăm, pentru că dacă nu o exprimăm, murim. De ce voi ajunge la subiectul ăsta mai încolo să vorbesc despre cauzele suicidului. Acum, copilul... Ce se întâmplă cu un copil când nu-l asculți? El, pentru că vrea acceptarea părinților sau pentru că vrea acceptarea societății, neștiind că de fapt are nevoie de propria lui acceptare, pentru că e copil, e normal, se uită în exteriorul lui, să se caute pe el însuși. Dacă nu este ascultat, el atunci se schimbă. Renunță la a mai fi el însuși, renunță la a mai exprima ceea ce își dorește el cu adevărat, pentru că atunci când exprimă ceea ce își dorește el cu adevărat, este criticat, este abuzat, este insultat, se țipă la el, este pedepsit și atunci el spune în sinea lui: să fiu eu, dacă sunt eu și dacă exprim ceea ce simt eu cu adevărat, voi fi pedepsit. Dacă sunt eu și exprim ceea ce simt eu cu adevărat, mama nu mă va iubi, tata mă va pedepsi. Mi se va spune că sunt prost. Mi se va spune că sunt copil și nu știu nimic. Adică același lucru, că sunt prost. Astea sunt interpretările pe care un copil le face în sinea lui. Și el atunci se schimbă. De ce? Pentru că el în continuare vrea acceptarea părinților lui. El în continuare vrea acceptarea societății. Și devine altceva. Începe să-și creeze un ego, o identitate alternativă pentru a fi pe placul tuturor, pentru a fi pe placul părinților, începând cu ei, și începe să devină ca ei. Începe să devină așa cum vrea părinții lui. Vor părinții lui ca el să fie. Și atunci el renunță la a mai fi el însuși, renunță la a-și mai exprima unicitatea lui și adevărul lui și începe să mintă. Începe să se mintă pe el însuși, începe să ascundă de fapt ce simte el cu adevărat, începe să devină un alt om din cauza că își dorește ca societatea să-l accepte. Atunci se creează masca. Atunci se creează masca pe care cu toții o avem sau am avut-o, unii din noi au rupt-o când au realizat ce durere s-a creat în viața lor datorită măștii și falsității cu noi înșine. Acel copil continuă pe drumul ăla de a face pe plac societății și ajunge ca absolut tot ceea ce el vorbește, absolut tot ceea ce el face să fie de dragul societății. În cazul meu, de exemplu, eu am ajuns să merg la sală enorm de mult în fiecare zi, chiar și 7 ori pe săptămână, acum câțiva ani, pentru că îmi doream foarte mult să fiu văzut că sunt puternic, să fiu văzut că sunt tare și mare și nu mai permit nimănui să vorbească cu mine urât, nu mai permit nimănui să mă insulte, nu mai permit nimănui să mă umilească, pentru că în copilărie am fost abuzat, am fost batjocorit, am fost umilit, am fost bătut și din cauza asta, pentru că eram atât de furios înăuntru că nu aveam curajul să mă lupt, că nu aveam curajul să îmi exprim adevărul meu, pentru că atunci când am făcut-o, am fost batjocorit și mi-era frică de batjocură și pentru că mi-era frică de batjocură am renunțat să mă mai apăr pe mine însumi. Atunci am început să
merg la sală, să fiu interesat de arte marțiale, de kickbox, de box și toate astea. De ce? Pentru că singurul motiv pentru care vreau să impresionez lumea, să arăt că acum sunt mare, sunt tare și nu mai pot fi batjocorit. Nu mai pot fi umilit pentru că acum eu vă umilez pe voi. Acum eu vă bat pe voi. Acum eu vă fac vouă ceea ce mi-ați făcut voi mie atunci când eram copil. Acum e rândul meu să arăt că sunt mare și tare. Era o furie interioară enormă. Eu de câte ori mergeam la sală, făceam sală ca nebunul. Făceam squat-uri, puneam și 200 de kilograme și peste 200 de kilograme făceam squat-uri cu el la picioare, până când într-un moment ceva la picior s-a auzit, a trosnit cumva. În momentul ăla parcă s-a trezit ceva în mine și am început să mă întreb. Opa, e deja prea mult. Ceea ce fac eu e exagerat. Dar deși aia mi s-a întâmplat, după 2 săptămâni am început din nou să fac asta. Pentru că pentru mine era mai important să par mare și puternic în societate decât sănătatea mea. Decât ceea ce știam eu că e mai bine pentru mine. De ce? Pentru că mă simțeam mic și slab. În interiorul meu mă simțeam mic și slab și vreau să dovedesc că sunt puternic atât de mult încât mi-am pus sănătatea în risc pentru a menține imaginea aia de om puternic. Om puternic nu datorită a ceea ce simțeam cu adevărat în interiorul meu, ci om puternic pentru că am mușchi. Om puternic pentru că fac arte marțiale. Om puternic pentru că acum fac kickbox. Om puternic pentru că arăt. Pentru ceea ce arăt. Eu nu făceam sporturi și sală pentru sănătatea mea și pentru că aveam grijă de corpul meu și pentru că îmi iubeam corpul. Făceam asta pentru că vreau să demonstrez altora cât de puternic sunt și cât de sănătos sunt. Vreau să arăt lumii că sunt sănătos pentru că îmi făceam shake-uri, pentru că îmi găteam singur și nu știu ce mâncăruri făceam acolo. Dar adevărul e că atunci când mi s-a întâmplat acel incident la picior, l-am ignorat. 2 săptămâni a durat cât nu am mai făcut squat-uri, genoflexiuni cu haltere și apoi am reînceput. Deci era clar că nu îmi păsa de sănătatea mea, îmi păsa de părerea lumii și cum sunt perceput în societate. Nu vreau să renunț la a fi văzut puternic. Și a mă simți puternic din cauza că ceilalți mă văd puternic, nu din cauza că mă simt eu așa în interior. Deci ce face asta? Ne influențează să ne pese atât de mult de părerea celorlalți, de acceptarea celorlalți, pentru că în copilărie nu am primit acceptarea și iubirea părinților, ci ni s-a impus cum să fim, pentru că am fost pedepsiți atunci când am fost noi cu adevărat. La școală, de exemplu, mi-aduc aminte un incident în care la matematică, o materie care inițial îmi plăcea foarte mult, luasem la o testare, luasem nota 3,90. În momentul ăla, profesorul de matematică mi-a spus cum să te bag eu pe tine în capacitate. Asta era înainte de capacitate, eram în clasa 7 sau a 8, cred. Cum să te bag eu pe tine în capacitate ca să mă faci pe mine de rușine acolo, să mă faci pe mine de râs acolo. Adică se gândea la el, nu se gândea la mine. Și eu am spus în momentul ăla. El a spus cum să te bag în capacitate cu nota 2. Și eu am spus, m-am ridicat în picioare. Atunci m-am simțit și eu să mă ridic în picioare, dar nu am luat nota 2. Am luat aproape 4. În momentul ăla, el în loc să spună, da, ai dreptate. Avem nevoie doar de puțin lucru, am nevoie doar să te ajut și cu siguranță până în capacitate vei reuși să iei notă de trecere. El, în schimb, în loc să-mi spună asta, să mă încurajeze, a început să râdă de mine. Și cu el, întreaga clasă. În momentul ăla m-am simțit foarte umilit, m-am simțit foarte batjocorit, m-am așezat la loc, am stat în banca mea și nu am mai exprimat nimic. Nu am mai vrut să spun nimic, pentru că în sinea mea am crezut că indiferent ce o să vorbesc, lumea oricum mă va umili. Lumea oricum își va bate joc de mine și eu voi fi întotdeauna prost la matematică și la alte cele. Pentru că automat părerea aia critica aia de sine nu rămâne doar pe un subiect anume, ci se dezvoltă în întreaga viață. Repetându-ți același lucru pe care l-ai auzit de la profesor. Și în momentul ăla aveam nevoie ca el să-mi spună nicio problemă. Eu, profesorul tău, care sunt responsabil pentru ca tu să înveți,
care sunt responsabili să te înțeleg pe tine, sunt responsabili să te ajut să îți atingi scopul, să te ajut să înveți ceea ce tu îți dorești, în loc să-mi spună asta, și-a bătut joc de mine. Și pentru că și-a bătut joc de mine, eu din momentul ăla automat că am urât matematica complet. Dar nu pentru că matematica avea ceva negativ, ci pentru experiențele pe care le-am avut cu acest individ, acest profesor. Din nou, pentru că pedeapsa pe care o primeam de unele ori când spuneam un răspuns care nu era corect, mi se dădea castane din partea lui cu degetele sau cu pumnul, din partea altei profesoare cu inelul, direct. Avea inel la mână, mi-am amintesc, și dădea cu inelul, direct. Durere exagerată. La fel, ce crea asta în sinea mea și în sinea noastră, pentru că mulți din noi trăiam această experiență, nu pot să vorbesc, mi-e frică să spun răspunsul ăsta, să exprim răspunsul ăsta pe care simt să vreau să spun, pentru că dacă o să-mi dea o castană, dacă o să fiu pedepsit. Și atunci, chiar dacă eu simt că spun răspunsul corect, din cauza fricii și temerii de pedeapsă, nu mai vorbesc. La fel, teama de exprimare, care se adaugă și îți e frică să mai spui răspunsul pe care tu îl simți cu adevărat și să exprimi adevărul tău. Astea se adaugă. Și așa devii altcineva. Așa ți-e frică să îți mai spui adevărul tău și spui doar minciuni pentru tine, pentru a fi acceptat de ceilalți. Sau nu mai spui nimic. Pur și simplu vrei să spui multe lucruri, dar nu le mai spui de teama pedepsei, de teama criticii, de teama greșelii. Și suferim în tăcere. Apoi, când suntem cu noi înșine, la vârsta adultă sau în adolescență, suferim în tăcere. De ce în adolescență mulți dintre noi recurgem la muzică, să ascultăm muzica tare, să bem foarte mult? Eu mi-aduc aminte din propria mea adolescență. Să bem, să fim în medii gălăgioase, pentru că cât mai mult zgomot e afară, cu atât mai puțin putem auzi tristețea din interiorul nostru. Și faptul că nu am fost ascultați și nu suntem ascultați. Și dacă eu, de exemplu, dacă atunci ca adolescenți, teama aia că dacă eu spun cu adevărat ce simt, voi fi criticat sau se va râde de mine, nu voi fi înțeles. Pentru că aceleași traume din copilărie rămân acolo. Teama de a fi criticat, teama de a fi pedepsit și judecat de cei din jurul tău pentru că ești tu, unicul tu. Și așa devii la fel ca ceilalți. Cum? Suprimați, să părem duri, nu se întâmplă nimic, totul e perfect în viața noastră, fumăm. De ce fumăm? Pentru că simțim anumite emoții negative, simțim anumite dureri și vedem cumva plăcere și relaxare în acel fumat. Pentru că fumatul cumva oprește zgomotul ăla interior, durerea interioară pentru anumite momente. Dar nu pentru că fumul face asta, ci pentru că credința și dependența aia înlocuiește emoțiile interioare. Le amorțește, într-un fel. Foarte mulți oameni ajung să se sinucidă și la vârsta adultă și la vârsta adolescență, chiar și atunci când ajung să aibă succes, adică mașină de vis, casă sau case de vis, o soție sau un soț perfect din ochii societății, o carieră de vis, bani foarte mulți, dar totuși în interior se simte o tristețe profundă, se simte o durere profundă. Și de ce oameni care sunt milionari sau chiar și miliardari ajung să se sinucidă? Pentru că își dau seama că indiferent cât de multă bogăție ar aduna la exterior, ei în interior se simt goi, se simt neînțeleși. De ce? Pentru că ei nu își exprimă adevărul lor și cine sunt ei cu adevărat, pentru că le e teamă de a fi judecați. Le e teamă de fapte, părerea celor din jur.
și pentru că, chiar dacă poate atunci la vârsta aia se exprimă liber, este cumva în interiorul lor o rană nevindecată din copilărie, din momentele alea când părinților s-au impus asupra lor ca ei să devină altceva decât ceea ce și-au dorit ei cu adevărat. Li s-a impus să fie ceva în loc să fie întrebați ce îți dorești tu. Spune-mi tu ce vrei tu să fii. Să comunice cu ei, să fie ascultați, să joace cu ei, să fie și parteneri de joacă, nu numai părinte. Un părinte trebuie să fie un prieten. Cum devine un părinte prieten? Ascultându-l, răspunzându-i la întrebări, ajutându-l în același timp să găsească răspunsurile în interiorul lui. Pentru că el are toate răspunsurile, dar el nu știe. Pentru că toată atenția lui este direcționată spre părinți, crezând că părinții sunt Dumnezeii lui. Și acești Dumnezei ai lui, e foarte bine ca ei să-l ajute să aibă încredere în el, să-și găsească răspunsurile în interiorul lui. Să fie, atunci când el întreabă o întrebare, să fie de fapt de părinți redirecționat cumva, tu ce crezi? Tu care crezi că e răspunsul la întrebarea asta? Care e opinia ta? Adică să vadă că e și el la fel de important ca și părintele. Un părinte nu e superior copilului. Aceeași viață din copil e aceeași viață cu viața din adult. Dar părinții de multe ori se comportă ca și cum sunt superiori, că ei știu mai multe, că au o experiență mai mare. Inteligența nu stă în experiență. Inteligența stă în interiorul nostru. Noi suntem inteligența supremă. Viața din noi este inteligența supremă și absolut toate răspunsurile din lumea asta, toate cărțile din lumea asta, tot ce s-a construit pe lumea asta, inclusiv planeta și universul, vine de unde? Din interiorul nostru. Din Dumnezeul nostru intern, din viața noastră supremă. De acolo vine tot. În lume nu e nimic pentru noi. Pentru că noi am creat lumea. Absolut tot ce vedem acolo vine de aici. Din noi. Din noi. Dar noi devenim dependenți de lume. Dependenți de răspunsurile pe care ne le dă lumea. Când noi suntem aici să aducem paradisul. Când noi suntem aici să aducem unicitatea noastră. Ce este paradisul? Nu e o anumită lume. Un anumit concept. Paradisul este unicitatea noastră. Pentru că fiecare din noi avem de adus ceva unic. Și dacă noi ne exprimăm liber și ne naștem într-un mediu în care suntem acceptați din prima pentru ceea ce suntem și iubiți pentru ceea ce suntem și ascultați, atunci noi avem un mediu fertil ca o plantă care este udată și are pământ fertil și soare întotdeauna. Un copil are nevoie să fie ascultat, să fie acceptat, să fie iubit pentru ceea ce este el, pentru unicitatea lui. Atunci copilul ăla începe să înflorească. Pentru că nu înflorește din ce îi spune părinții lui. Dacă el ascultă de ce îi spune părinții lui și părinții lui îl obligă să fie altceva, el atunci se ofilește și devine altceva. Devine o scoarță în loc să devină un copac care înflorește liber și care este un exemplu. Pentru că ce înseamnă un exemplu, o inspirație pe planeta asta? Să fii tu însuți. Fiecare de noi suntem o comoară. Ceva unic avem de adus pe planeta asta, care nu mai are absolut nimeni și nimic de pe planeta asta. În nimeni și nimic de pe planeta asta nu mai există ce avem noi în noi. Ce am eu nu mai are nimeni. Ce ai tu nu mai are nimeni. E unic. Noi nu suntem copii. Nu suntem oi. Chiar dacă, uite, vă uitați în cazul gemenilor. 2 sau 3. Deși arată la suprafață la fel, asta nu înseamnă că au aceleași personalități. Asta nu înseamnă că au aceleași daruri. Asta nu înseamnă că vorbesc la fel. Ei au ceva unic în interior. Așa cum două mașini care sunt de același model, aceeași marcă, același an, care vin din aceeași fabrică, una poate să se strice la o oră după ce ai cumpărat-o și cealaltă poate ține 50 de ani sau 10 ani. Pentru că ăsta este un automobil. Noi suntem în interior. Ce suntem noi? Viața infinită. Inteligența supremă, care vrem să ne exprimăm aici. Cum ne dezvoltăm? Cum suntem liberi? Cum evoluăm? Exprimându-ne adevărul nostru.
Rădăcina unei vieți de succes vine din a ne exprima adevărul nostru. Indiferent dacă uneori e furie, indiferent dacă uneori e dragoste, indiferent dacă uneori e ură, indiferent dacă uneori e tristețe, depresie, bucurie, pentru că toate astea sunt un amalgam de expresii. Noi nu suntem aici să exprimăm doar iubire. Nu pot să exprim furie, că furia nu e bună, aia distruge. Atâta timp cât tu nu iei un cuțit și omori pe cineva, atunci nu se întâmplă nimic. Exprimă, vorbește. Vorbește, exprimă viața aia din tine. Pentru că viața vrea să fie exprimată. Și ăsta este succesul. Cum ne simțim noi de succes? Exprimăm adevărul nostru, așa atragem succes în viața noastră. Nu ajungem să construim compania, să avem familia, să avem viața de succes în afară, despre cum credem că arată viața de succes și apoi ne vom simți de succes și fericiți. Nu, întâi ne simțim fericiți aici, de succes acum în momentul ăsta și apoi viața de succes din material vine spre noi. Pentru că totul este o vibrație. Nikola Tesla a spus, printre cei mai mari inventatori ai lumii, a spus că dacă vrei să înțelegi cum funcționează universul și viața, gândești în termeni de energie, de vibrație. De unde pornește vibrația? De aici, afară. Dacă tu te simți acum trist, poți să omorâ și stai în vibrația aia, stai în energia aia, fără să înțelegi de fapt mesajul pe care vrea să ți-l transmită viața prin starea aia, care poate fi o comoară. Dacă tu nu înțelegi mesajul ăla, atunci ăla te doboară, te îmbolnăvește, dacă stai prea mult în energia aia. Întreabă-te, de ce sunt eu trist acum? Care e motivul pentru care eu stau în starea asta de depresie? Ce vreau eu de fapt de la viața mea? Ce îmi doresc eu de fapt? Să fiu liber, să fiu fericit. Cum pot să fiu eu fericit? Ce îmi doresc eu să fac? Ce mă excită? Ce mă entuziasmează? Păi îmi place să alerg. Perfect! Mă pun acum, mă îmbrac, pun chiloții pe mine, pun pantaloni scurți și ies afară și încep să alerg. Dau o tură de stadion sau merg până la munte și înapoi. Sau pur și simplu pe stradă, pentru că îmi place să alerg. Începe să faci lucrurile pe care îți plac. Pentru că așa îți schimbi vibrația. Schimbându-ți vibrația, deja după aia al doilea pas apare în viața ta. Ce îmi place să fac acum? Păi aș vrea acum să merg acasă după ce am terminat de alergat, să încep să scriu. Pur și simplu să eliberez tot ce am simțit zilele astea sau anii ăștia sau în ultimii 10 ani. Să scriu pe hârtie toată energia aia, negativă, orice fel. Și apoi îi dau foc. Ori o țin acolo într-un jurnal, ori îi dau foc și spun, vreau acum să renunț la trecutul meu, vreau să renunț la toată mizeria prin care am trecut, vreau să renunț la toată suprimarea pe care eu mi-am creat-o în viața mea, pentru că până la urmă noi ne suprimăm, chiar și atunci când suntem copii, noi ne suprimăm de frica celorlalți și așa ajungem să trăim toată viața. Vine un moment în care spunem, gata, nu mai vreau să trăiesc în coconul ăsta, în închisoarea asta pe care eu mi-am creat-o cu mâna mea. Și atunci, când dai foc la trecut, când dai foc la toate experiențele din trecut și rămâi cu lecțiile frumoase din ele, atunci incorporezi, te deschizi înțelepciunii. Atunci poți să te ajuți cu adevărat în viață, atunci poți să ajuți cu adevărat pe celălalt. Nu îl ajuți căutând să vezi pe cine pot ajuta azi, nu. Îl ajuți exprimându-te liber, așa cum fac eu acum. Eu exprimându-mă liber, în prezentul ăsta, eu vă ajut pe voi. Și arăt tuturor ce înseamnă exprimarea liberă și cât de mult ajută să te exprimi liber. Și să fii tu însuți. Ăsta cine ești tu acum, nu mai e nimeni pe planeta asta. Absolut nimeni pe planeta asta nu mai e ca mine. Nu mai e ca tine, nu mai e ca nimeni. Dar suntem toată viața, mulți din noi încercăm să fim la fel. Să ne comportăm la fel, să gândim la fel, să vorbim la fel, să fim ca anumite personaje de succes, pentru că așa e perfecțiunea, să arătăm perfect, la fel, perfectul ăla care societatea ni-l arată, perfectul ăla nu e decât o formă, un model. Dar e o copie. Tu vrei să fii o copie sau vrei să fii tu însuți? Tu fiind tu însuți, începi să aduci paradisul tău pe lumea asta. Începi să-ți creezi în viața ta ceea ce îți dorești cu adevărat. Fii de succes. Cum ești de succes? Nu devenind ca alții care sunt sau care parcă sunt de succes, ci fiind tu însuți.
Asta înseamnă succesul. Asta înseamnă să te deschizi vibrații de succes. Vibrații de dragoste de sine. Ce este dragostea de sine? Exprimă-te liber. Așa te iubești pe tine. Exprimă liber ceea ce simți. Fii cu oamenii care te apreciază, care te iubesc și care te ascultă. Foarte important să fii într-un mediu în care ești ascultat. Foarte important. Pentru că dacă îi asculți mereu pe alții, când îți vei spune tu adevărul, când vei exprima tu viața din tine. Noi am venit aici să exprimăm, să creăm ceea ce ne dorim noi cu adevărat. Să lăsăm viața din noi, să deschidem porțile raiului. Unde este raiul? Sus în cer? Nu. Aici în noi este raiul. Deschideți porțile și lasă raiul să curgă. Sau iadul. La ce mă refer iadul? Sunt momente în viața noastră când simțim furie, când simțim tristețe, când simțim durere. Exprimă durerea aia. Uite, eu de exemplu acum am un urs. Eu am un urs care, ăsta de aici, eu când simt furie, ori le iau la pumn pe ăsta, ori încep să plâng, de exemplu, și să exprim durerea și tristețea din mine, ori vorbesc cu el ca și cum mi-ar fi un prieten sau un frate sau o mamă sau o tată și așa eliberez din mine toate emoțiile pe care le am. Și așa aleg să fiu liber. Dacă nu am o persoană cu care să vorbesc, atunci îmi creez eu o persoană. Ursul ăsta, de exemplu, l-am găsit pe stradă, în Londra. Era într-un cufăr, l-am deschis și era acolo. Era exact ce aveam nevoie la momentul potrivit prin care treceam printre cele mai dificile momente din viața mea. Atunci viața mi-a dat cadou. Pentru că viața mereu știe. Și tot ce se întâmplă pentru un motiv clar. Inteligența superioară și supremă care este în noi și peste tot mereu știe și mereu ne dă în viața noastră absolut tot ce avem nevoie. Dar e nevoie să ne deschidem. Cum ne deschidem? Exprimându-ne liber și fiind sinceri cu noi înșine. Ce simt eu de fapt acum? Ce vreau eu de fapt acum? Oferă-ți 10 minute de liniște cu tine însuți, de meditație. Ce înseamnă meditație? Pur și simplu închizi ochii și te uiți în interiorul tău. Și începi să te întrebi întrebări esențiale. Ce îmi doresc eu de fapt de la viață? Ce vreau eu să fac în viața asta? Ce vreau eu să exprim în viața asta? Știind că tu ești viața și inteligența supremă. Ce vreau eu să fac știind că am posibilități infinite? Ce vreau eu să fac știind că am posibilități infinite? De exemplu, eu mi-am făcut un tatuaj acum mulți ani aici și eu habar n-aveam ce însemna în momentul ăla, dar acum încep să realizez. Aici, drumurile astea de aici, simbolismul lor pe care l-am realizat din interiorul meu semnifică posibilități infinite. La fel, acolo sunt niște păsări. Ce înseamnă o pasăre? Libertate. Eu asta îmi doream, fără să știu la momentul ăla ce îmi doream. Dar eu mi-am făcut un tatuaj, fără să știu ce simbolizează cu adevărat. La momentul ăla credeam că înseamnă total altceva. Acum știu ce înseamnă. Eu am făcut păsări acolo pentru că eu îmi doream să fiu liber ca o pasăre. Îmi doream să mă exprim liber ca o pasăre, să zbor. Ce înseamnă să zbor? Exprimă-te liber. Fă ceea ce îți dorești. Vorbește cum îți dorești. Am vrut să-mi fac în cap un palmier, o coadă. Nu mă mai interesează părerea celor din jur. Coada asta mi-aduc aminte cum nata mea când eram de 3 sau 4 ani. Ea mi-a făcut un palmier în cap. Memoria aia pentru mine era o memorie extraordinar de frumoasă. Pentru mine aia însemna libertate. Și faptul că mi-am făcut acum coada aia era la fel din dorința mea de a fi liber și de a mă exprima liber așa cum îmi doresc eu, indiferent de critica sau părerea celor din jur. Pentru că în ăștia 30 de ani, până în momentul ăsta, mi-am construit viața în funcție de cum îmi spunea societatea că perfecțiunea e, că fericirea e. Și am trăit toată fericirea aia. E o minciună. E o falsitate. De ce? Pentru că nu a fost unicitatea mea. Pentru că eu nu făceam cu adevărat ce vroiam eu. Încercam să-mi exprim dorința liberă prin haine, cumpărându-mi haine de mii și mii și mii de lire. Aveam șifoniere de haine. Pentru că eu vedeam libertatea în haine. Aia era singura modalitate a mea prin care puteam să-mi permit să fiu liber. Pentru că în interiorul meu vreau să fac mult mai multe lucruri, dar mă simțeam suprimat. Mă simțeam
blocat. De ce? Pentru că același blocaj pe care l-am avut din copilărie a rămas acolo ani de zile. Acum am decis să-l rup și să nu îmi mai pese de cum trebuie să vorbesc, de ce trebuie să fac, de cum trebuie să fiu. Nu vreau să mai fac lucruri sau să vorbesc așa cum trebuie. Nimic nu trebuie. Îmi place, o fac. Vreau, o fac. Îmi doresc, vorbesc. Vreau să exprim. Așa cum îmi place mie. Pentru că asta înseamnă să fii unic. Asta înseamnă să fii tu. Ce înseamnă perfecțiunea? Să fii tu însuți. Vrei să fii perfect sau vrei să fii o copie? Cum ești perfect? Fiind tu însuți. Cum ești o copie? Fiind ca ceilalți. Așa ești o oaie, ca ceilalți. Am fost și eu o oaie. Știu cum e. Deși eram o oaie, credeam că sunt unic. Credeam că sunt special. Pentru că nu sunt ca ceilalți. Pentru că cumva, din dorința mea de unitate, găseam cumva persoane pe care să le critic ca să mă simt eu superior și unic. Uite-i pe ăștia, gândesc la fel. Uite, Illuminati îndobidocește lumea, controlează lumea. Dar eu dădeam vina pe Illuminati sau pe alte persoane pentru ceea ce fac ei, pentru că ăia făceau ce vroiau, se exprimau așa cum vroiau, dar asta era din frica mea și din suprimarea mea, pentru că eu nu eram liber, pentru că eu nu făceam ce îmi doream. Dau vina pe guvern, pe sistem, pe președinte. Uite ce fac ăștia, uite ce le fac oamenilor. Dar asta era doar din faptul că eu mă simțeam închis în mine. Eu mă simțeam blocat în mine și căutam să dau vina pe alții. Nu era vina nimănui. Era ceea ce îmi făceam eu cu mâna mea. Nu îmi permiteam să fiu liber. Nu trăiam în mediul în care îmi doream să fiu. Nu făceam ceea ce îmi doream să fac. Nu aveam în jurul meu oamenii pe care îmi doream cu adevărat să iau. Sau pe cei pe care îi aveam nu puteam să-i apreciez. Nu puteam să le dau dragostea și aprecierea pe care o meritau cu adevărat. De ce? Pentru că eu nu mă apreciam pe mine. Eu nu mi oferam mie ce aveam nevoie. Cum să le ofer altora ceea ce nu mi oferam mie? Era imposibil. Niciodată nu le poți oferi celorlalți ceea ce tu nu ai. Și până nu îți permiți tu să fii liber să faci ceea ce îți dorești, să te apreciezi, să te iubești exprimându-te liber, nu poți să faci asta cu ceilalți, în relația cu ceilalți. Până nu te exprimi tu liber, nu vei face decât să încerci să-i suprimi pe ceilalți, să-i controlezi pe ceilalți, să le spui cum să-și trăiască viața, să le spui ce să facă. Pentru că tu în sinea ta nu te simți liber. Și vrei să-i faci și pe cei din jurul tău să nu fie liberi. Dar cu minciuna, că așa îi eliberezi, că așa îi ajuți. Fă cum vreau eu, fă cum zic eu, că așa e mai bine. Lasă-l să facă ce vrea el și ce simte el, indiferent ce e acel ceva. Aia este libertate. Noi am venit aici să fim liberi, să facem ceea ce simțim în interiorul nostru. Pentru că viața din noi știe ce e bine pentru noi. Nu viața din tine, nu viața din ăla, nu viața din ăla. Viața din noi înșine. De aici vine viața, nu de acolo. Mai vin lecții din exterior, da. Dar viața și exprimarea vine de aici. Exprimarea noastră unică. Așa că atunci când asculți pe cineva, când asculți un copil, în cazul ăsta, îi permiți vieții din el să se dezvolte, să se creeze. Îi permiți vieții din el să creeze floarea care își dorește el să fie. Când spun el, mă refer la copil, fată sau băiat. Dacă îl suprimi și îi spui cum trebuie să fie, îl omori. Vrei să-ți omori copilul, indiferent că e al tău sau că e al vecinului sau că e un prieten sau că e o rudă? Sau că e pur și simplu un copil de pe stradă? Sau vrei să ajuți viața din el să se exprime și să se dezvolte liber? Tu alegi. Eliberează-te pe tine
și permite vieții din tine să se exprime liber și lasă viața din alții să facă la fel. Vă salut! Aveți grijă de voi și de viața din voi. Are nevoie de libertate. Vrea să fie liber. Permiteți-vă să fiți liberi pentru sănătatea voastră și pentru bunăstarea voastră. Dacă exprimați ceea ce simțiți, întotdeauna veți fi sănătoși. Nu veți avea nevoie de absolut nimic. Niciun fel de ajutor extern. Exprimați-vă liber. Și faceți ceea ce vă doriți și vă place cu adevărat. Indiferent ce e. Fără judecată. Permiteți-vă să fiți liberi. Vă salut. Aveți grijă.